Salut! Astăzi aș vrea să vorbesc despre cum am regăsit eu iubirea sau cum cred că am putea o regăsi ca și umanitate. Am tot șovăit dacă tema de astăzi să fie despre cum învățăm iubirea de la copii sau cum învățăm iubirea de la necuvântătoare. Și m-am oprit totuși asupra ultimei dintre ele, adică cum găsim iubire acolo unde nu sunt cuvinte, dar este viață. Și aici mă refer la relația noastră cu animalele, cu pomii, cu natura, cu tot ce mișcă în jurul nostru și are un sens pentru noi. Da, dragii mei, pentru că chiar dacă viața din jurul nostru nu are cuvinte să ni le adreseze, are energie să ne împrumute sau să ne investească sau să ne reflecte pe noi ca și oameni. Încă de mic copil am fost foarte ușor sensibilă la viața animalelor. Dintotdeauna mi-am dorit animăluțe în casă. Tata nu era foarte încântat despre asta pentru că el vedea mai mult aspecte legate de curățenie, de responsabilități pe care ca și copil poate că n-aș fi reușit să le duc, sau nu aveam încredere că aș fi reușit să le duc până la capăt. Și de aceea, din momentul în care am avut un spațiu al meu, mereu l-am populat cu animăluțe în jurul meu și în jurul copiilor. Nu a fost ceva propus sau, știu eu, pornind de la o anumită argumentare, a fost mai degrabă un aspect intuitiv legat de iubirea pe care mi-am dorit-o dintotdeauna să o primesc din partea cuvântătoarelor și care categoric că nu am simțit-o, dar nu pentru că nu s-a întâmplat, ci pentru că întotdeauna am considerat că cuvintele ne limitează ca și existență, ca și exprimare, să zic așa, și ca receptivitate și oferire de energie. Da, atunci când relațiile umane par să nu ne permită să ne înțelegem destul sau, nu știu, nu ne satisfac anumite forme de exprimare, e o cale să învățăm iubirea de la relația cu animalele, cu plantele, cu orice mișcă în jurul nostru, ca să zic așa, și nu numai, dar în general ce are viață. În momentele mele de nedepresie, cum le zic eu în ultima vreme, adică când am putut să mă conectez cu lumea și am reușit să mă deconectez de la nu știu cum să-i spun, poate moartea din mine, mereu am început să renasc, ca să zic așa, după momentele de depresie, prin conectarea cu natura și cu tot ce nu cuvânte, ca și cum aveam întâi nevoie de o conexiune necondiționată de cuvinte, de descrieri în cuvinte. Și cumva abia apoi am reușit să mă conectez cu oamenii
lacunar, dar mai mult decât o făceam în depresie. De multe ori s-a întâmplat și când zic necuvântătoare, la aspectele lumii necuvântătoare includ și muzica aici, pentru că, sigur, conține aspecte de cuvântare în versuri, dar în același timp este o formă energetică armonios sau disarmonios sau cum vreți voi, care atinge sufletul nostru prin auz și în același timp și generează și regenerează spiritul. Pentru momentele în care conectarea cu cei care cuvântă este dificilă sau este o corvoadă, celălalt și cumva este condiționată, ne simțim câteodată condiționați pe relațiile cu oamenii, pe relația cu animalele, cu muzica, cu plantele, copacii, natura, norii, soarele. Nu există condiții, există doar ce vezi tu acolo și ce oferi și în același timp cu generozitate primești. Poate este o altă formă de conectare cu Dumnezeu sau este Dumnezeul în sine, dar cred că este necesară pentru a învăța să ne iubim pe noi înșine și a iubi și pe ceilalți, oameni sau neoameni. Și știu ce vorbesc când zic asta, adică nu e ca și cum este un aspect subiectiv, doar despre mine. Toți cei pe care îi cunosc și au animale de companie sau care sunt legați foarte strâns cu muzica sau cu natura, au ceea ce numim spirit viu. Pentru că cuvintele nu sunt de ajuns pentru a ne împlini ființa și existența, în opinia mea. Sigur, societatea a evoluat înspre a dezvolta partea asta de comunicare în cuvânt, pentru că așa știu eu, ajunge energia într-un mod sigur și controlat la ceilalți. Doar că în același timp a venit și cu minusurile, știu eu, acum îmi vine în minte manipularea sau condiționarea iubirii sau orice crearea de nevoi care materiale, în primul rând, care ne țin în starea asta de alertă, că nu suntem niciodată de ajuns. Și știu ce vorbesc pentru că pentru că, uite, vedeți, mi-e greu să pun și în cuvinte ce se întâmplă pe relațiile astea, pe aceste relații cu aspectele necuvântătoare ale vieții noastre. Eu cred că doar trebuie să le lăsăm să fie și să ne îngăduim, să ne explorăm pe noi înșine dincolo de ce punem în cuvinte. Pur și simplu prin a ne trăi atracțiile față de diferitele aspecte necuvântătoare din viața noastră, a le împărtăși cu ceilalți,
Pentru că ele ne pun într-o poziție de a ne iubi și a oferi iubire și a primi iubire fără condiții. Sunt curioasă dacă are sens și pentru voi ceea ce spun aici. Pentru mine are foarte mult sens. Și are mai mult sens decât ceea ce trăiesc despre mine în relații cuvântate, ca să zic așa. Mereu am spus despre mine că nu sunt o bună un bun orator, pentru că întotdeauna ce a fost și ce este în mine reușesc cu greu să exprim în gânduri și cuvinte. Acum, poate cu această exprimare a mea publică, fac niște pași și pot să mă privesc în videouri fără să mă judec și fără să mă critic foarte aspru, conținând cuvinte, în sensul ăsta vreau să zic. Mâine sau în următoarea filmare îmi propun să vorbesc despre cum învățăm iubirea de la copii și nu am idee ce va urma după aceea. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi bună și o săptămână cu sens. Pentru cei care lucrați, eu sunt încă în vacanță. Zi cu bine!